dacă îmbunătățirea vieții tale nu ar fi despre a te forța mai tare, ci despre reducerea fricțiunii interne, dacă următoarea frontieră în wellness nu este chimia, ci informația, Limbic-Arc este o tehnologie revoluționară de wellness informațional. Aceasta oferă date informaționale țintite pentru a ajuta creierul să reorganizeze tipare sub pragul conștientului, făcându-le mai coerente, reducând fricțiunea internă. Această abordare dinspre centru spre exterior îmbunătățește starea mentală, fizică, financiară, socială și spirituală. Acestea sunt cele 5 domenii ale calității vieții și de aceea Limbic-Arc este considerat cel mai puternic accelerator al calității vieții de pe planetă. Logo-ul Limbic-Arc este o reprezentare a acestor concepte. Fiecare dintre cele 5 raze care pornesc din centru reprezintă unul dintre domeniile calității vieții. Limbic-Arc influențează aceste domenii prin ceea ce se numește un infoboost. Un infoboost este un pachet de informații care este organizat și activat în cadrul programului Limbic-Arc. Puteți alege dintr-o bibliotecă vastă de infoboosturi concepute pentru a viza diferite domenii ale vieții, sau vă puteți crea propriul infoboost personalizat, țintit special către orice alegeți. Deși infoboosturile sunt țintite, deoarece Limbic-Arc este o tehnologie dinspre centru spre exterior, acestea vor avea un efect de propagare în alte zone, alte domenii ale vieții. Iată un exemplu pentru a ilustra acest lucru. Julie este interesată să își îmbunătățească domeniul financiar, așa că activează un infoboost țintit în acea direcție. Pe măsură ce primește informațiile, creierul ei începe să reorganizeze tiparele subconștiente și pe măsură ce devin mai coerente, ea simte mai puțină tensiune financiară, mai puțină fricțiune. Simultan, ea începe să aibă rezultate financiare mai pozitive. Dar este domeniul financiar al lui Julie doar despre bani? Nu. Este despre stabilitate, sentimentul ei de siguranță, speranța pentru viitor, chiar și sentimentul de control. Faptul că știe că alegerile ei contează. Toate acestea afectează relația lui Julie cu banii și alegerile ei în acea direcție. Înseamnă activarea unui infoboost că Julie va avea magic mai mulți bani? Nu neapărat. Când iei în considerare toate aspectele domeniului financiar, poate că ceea ce are nevoie Julie nu sunt mai mulți bani. Poate că Julie este timidă și retrasă, deoarece interacțiunile noastre sociale contribuie la situația noastră economică. Julie poate pierde ocazii financiare pur și simplu pentru că evită oamenii. Pe măsură ce coerența ei subconștientă se îmbunătățește, iar fricțiunea ei internă se reduce, timiditatea ei s-ar putea risipi, ducând la mai multe interacțiuni sociale și mai multe oportunități financiare. Peste o lună sau două, când o întrebăm pe Julie, ți-a adus infoboost mai mulți bani? Ea ar putea răspunde, nu sunt sigură, dar am devenit mai sociabilă la muncă și asta m-a ajutat să obțin o mărire. Sau ar putea spune că iau decizii financiare mai bune și nu mă mai stresez din cauza banilor ca înainte. Abordarea de la centru spre exterior a Limbic-Arc pentru optimizarea fiecărui domeniu al vieții este ceva ce ar trebui să folosești în viața ta. Abonează-te astăzi